Sunt sigur că vrei să ai cât mai mulți abonați. Toți youtuberii își doresc acest lucru și probabil că, la fel ca și mine, ai încercat o mulțime de metode. Însă, în realitate, există una singură care funcționează. Metode care nu funcționează. Poate că ai câștigat deja câțiva abonați folosind și alte metode. De exemplu, poți să faci sub for sub, promovări pe alte canale, să pui comentarii în videoclipurile altor canale care au succes, etc. Problema este că acestea pot să aducă doar abonați nocivi. Ei nu îți vor aduce prea multe vizionări. Dacă depui foarte mult efort, s-ar putea să reușești să aduci câteva zeci de abonați. Poate o să câștigi chiar și 100 sau 2, dar canalul tău nu va crește niciodată peste 1000. În realitate, există o singură metodă de a aduce abonați și de a crește un canal mic. Toată lumea îți oferă hack-uri și sfaturi false despre cum poți să crești ușor. Am pierdut un an ca să câștig 100 de abonați cu ele, dar acum fac 100 de abonați pe lună, folosind singura metodă corectă. Secretul pe care nu ți-l spune nimeni este foarte simplu. Nu abonații îți aduc vizionări, ci vizionările îți aduc abonați. Dacă vrei să ai mai mulți abonați, trebuie să faci videoclipuri care aduc cât mai multe vizionări. Abonații vin automat după aceea. Hai să vedem câte vizionări trebuie să faci tu pentru a câștiga un abonat. Dacă faci tutoriale sau conținut pentru nișe mai mici, însă cu oameni foarte pasionați, poți să câștigi un abonat la aproximativ 100 de vizionări. Dacă faci divertisment, ai să aduci un abonat cam la 1000 de vizionări. Evident, cifrele sunt orientative. Poți verifica în statisticile canalului tău care dintre videoclipurile tale îți aduc mai mulți abonați. Aici poți să calculezi de câte vizionări ai nevoie în medie pentru un abonat nou. În cazul meu, la tutoriale, câștig cam 2 abonați la 100 de vizionări. În schimb, la divertisment, am doar 2 abonați noi la 1000 de vizionări. Evident, când calculezi de câte vizionări ai nevoie, ele nu trebuie să vină doar de la abonații pe care îi ai deja. Dacă ai câteva mii de vizionări pe lună, nu trebuie să fii surprins când vezi că nu câștigi mai mult de câteva zeci de abonați și canalul tău crește foarte greu. Dacă vrei să câștigi 1000 de abonați într-un an, deci aproximativ 100 în fiecare lună, ai nevoie de peste 15-20 de mii de vizionări lunar, mai mult de 40-50 de videoclipuri încărcate. Câteva dintre aceste videoclipuri trebuie să devină semi-virale și să aducă peste 2-3 mii de vizionări în fiecare lună. Evident, nu este o sarcină ușoară, dar este singura metodă care funcționează. Dar dacă vrei să afli cum poți să faci mai multe vizionări, trebuie să înțelegi tripleta de aur a succesului unui canal de YouTube. Conținutul este 90% din dezvoltarea canalului, iar thumbnail-ul și titlul aduc încă 7-8%. Mai multe informații care te vor ajuta să înțelegi tripleta de aur poți găsi în playlistul de mai jos. Acestea sunt cele mai importante videoclipuri de pe canalul meu. Dacă le vei studia cu atenție și le vei înțelege foarte bine, te vor ajuta să-ți crești canalul. Nu uita să te abonezi, iar noi ne revedem la videoclipul următor.